după 17 ore Muntenegru am ajuns și noi. E așa, George? Crezi tu că-i pierd? Vă dați pe la urmă? Te dai! Mă uit la tine cum filmezi. V-a plăcut? Da. Am obosit pe urcarea asta, de jos până aici. Ai filmat ceva? Da. Super. Am filmat și în jos, dar nu știu, cred că trăia momentul. Hai, noroc. Noroc. Cu limonadă. Te plouă dacă te... Da. N-ar fi pe o ploaie. Ce zici, George? Când? Ce? Am uitat. Unde plecăm acum în prima cazare? Nu știu, vreau un duș și să dorm. Da, nu vrei să urci mâine pe munte? Ai văzut? Dacă se uită Andrei, da, vreau să uit. Abia aștept dumeția de mâine pe 38 de grade. Minte! The sun is shining, the sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be, there's nowhere I'd rather be. Gata? Da. Ziceți că stați la execuție. Chiar. Și eu încep. There's nowhere I'd rather be. You move it all around. I like the way you move it all around. The sun is shining. The sun is shining. There's nowhere I'd rather be. Pentru cei care au venit mai târziu, se vede vis-a-vis vârful mare, cel mai înalt vârf din Bodnia. Se vede vis-a-vis. There's nowhere I'd rather be. Două cuvinte pentru camera.
Ne aflăm astăzi în Vestita Cetate Cotor. Am venit special, ne-am deplasat din Budva ca să vizităm acest minunat sit istoric, monument istoric în patrimoniu UNESCO, cetatea construită de venețieni în secolul XIII pentru a apăra aceste frumoase meleaguri. O să ne deplasăm în continuare să vizităm cetatea veche cu acest minunat grup, cu George, Cristian, Alexa și Gabriela. Și restul? Și restul grupului, nu, restul nu se mai pune. Da. Da, și Denisa, am uitat de Denisa, noastră colegă. ce spuneai? Ce ai găsit? A găsit ceva. Da, vinul este pretutindeni. Chitul stă pe apă minerală și filmează și masa ta. Reality show, Reality show. Reality show. Te mai vezi deloc în reality show. Ce mai vrei de la viața mea? Lasă. Do something. Asta e orarul. Care e orarul, domn capitan? Depinde de preferințele noastre. Puteți să fiți matinal, veniți de la 10. Sau de la 12, 14 sau chiar pentru cei mai leneși, cum sunt eu de obicei, 16. Ultima Păi cursă. eu și ultima... Pe ultima cursă. Ultima cursă la orele 16. Vă rog frumos, veniți aici, este ajutorul meu, este domnul capitan. Eu mă ocup de entertainment pe vas, vă oferim orice plăcere vă doriți. Da, deci Orice plăcere? Orice plăcere? Orice suntem... Asigurăm și o gustare la bordul vasului nostru, deci fără probleme, îl avem pe domnul capitan George. Cu ce viteză merge? Mr. Captain George, care stă la dispoziția noastră oricând, cu cea mai mare plăcere. Te-ai lovit, domn capitan, mai conduce acum. Hai că nici n-am băut nimic și n-am lovit la cap. Voy donde quiero con cualquiera, donde sea papi. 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 Voy donde con cualquiera. Dar cum ați ajuns aici? Cu elicopterul cumva? Am ajuns, am băut un mojito, dar și royal, Ați băut un mojito și v-ați făcut pai. După care am băut băutura domnului George, care a zis că nu mai poate un cupra. Care se Doamnă, vă rugăm ca următoarele 3 seri să stați la dumneavoastră în cameră cu Floricica. Floricica, dansatoarea care s-a... Domnul, puteți să ne spuneți cum vi s-a părut? Deci a fost Nu o v-am seară... putut oferi o seară cu dans pătarul și romanțele dumneavoastră.
dumneavoastră, dar... Deci m-am simțit datorită atmosferei create în seara aceasta de către dumneavoastră, m-am simțit foarte tânăr, mai tânăr cu 20 de ani, ceea ce este incredibil pentru mine, la această vârstă memorabilă care o am. Deci vă mulțumesc pentru această seară minunată pe care mi-ați oferit. Doamnă, dumneavoastră, ce puteți să spuneți? De la Vaslui pentru dumneavoastră. Doamnă, vă caută poștașul acasă, doamnă. Încă nu, dumneavoastră aici. încă nu, Ce căutați aici? dar peste vreo 3 ani, da? Doamne, să vă dea Dumnezeu un poștaș de la Chipeș. Mai tânăr așa. Când vă aduce ce... Preteaua dumneavoastră de Vaslui se De Vaslui e pe dreapta, e pe dreapta. Doamne, da. Cam asta a fost seara din Budva. Ne revedem mâine, că mâine intră aia pe Moca și poate e mai bine. În cameră. Păi am balconul deasupra piscinii. L-am zis la tot să-și ia paracetamol. Ziceți mersi că am zis înainte, că dacă am mâncat direct cu apă, făceați infarct. Nu, și ăla mi-a speriat pe toți ca naiba. Sea papi, voy donde quiero con cualquiera, donde sea papi, voy donde con donde sea papi, voy donde con donde sea papi, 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 con papi, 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 con papi, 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 con papi, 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 donde voy, papi, voy, papá, voy, papi, voy, te quiero. Săracul e bine. Mi-e milă de el. Da. El trebuie să înțelegi de mai de la deportare. Nu!
da, asta sună tare interesant. Aici, da, eu sunt aici, de seara asta.